În 5 ani mi-aș dori să avem mai puțin căței pe stradă. Mi-aș dori ca oamenii să se responsabilizeze, să aducă animalele la castrat. Mi-aș dori să văd mai puțină suferință. Mi-aș dori să văd mai multă bucurie, animale care să facă parte din familie, să nu mai stea în lanț, în fundul grădinii. Mi-aș dori să nu mai adunăm pui din pădure, din șanț, să nu mai adunăm căței călcați de mașină și să închidem robinetul acesta de animale nedorite care ajung în stradă.